Ok, deci salutare și bine să la un video informativ. Din păcate, ultimul video de pe acest canal. Asta înseamnă că nu o să mai fiu activ pentru foarte mult timp pe acest canal. Pentru că și sunt răgușit. Pentru că am făcut un canal nou de YouTube, aveți linkul către el din descriere, deci dacă vă place canalul meu, nu uitați să vă duceți la canalul meu cel nou, să vă abonați, să dați like la videoclipuri, pentru că îmi trebuie extrem de mult suport, n-am niciun subscriber până acum, absolut nimic, am făcut 4 videoclipuri și mă încerc să decid ce serii să mai fac. Deci da, dacă sunteți abonați activ pe canalul meu și vă place canalul meu, nu uitați să intrați pe linkul din descriere, să vă abonați la canalul meu nou și să dați un like. Ok, dar cam tot cu acest videoclip, mulțumesc pentru vizualizare, intrați în linkul din descriere, vă abonați, dați like, comentați și ne vedem data viitoare. Pa, pa!